În numele și al Fiului și al Sfântului Duhul. Cine iubește mult, mult îi se ia Cine iubește puțin, puțin îi se ia Dragi părinți, scumpi Dragi surori, slăviți să fie Domnul! Până că Domnul Iisus a luat de cei 12 ucenici, precum totdeauna se retrăgeau și învățau și pregătea pentru cel mai mare eveniment din viață, din viața creștinețății, desigur, din istoria mântuirii și a neamului nostru creștinesc. Și a început să le pregătească, să le spună că ci iată Fiul omul va fi dat în mâinile oamenilor păcătoși, în mâinile fariseilor, arhireilor, va fi judecat la moarte va fi o osândit, va fi răstignit, va fi omorât. Va fi îngropat, dar a treia zi va învia. Desigur, unii se întristau, pentru că se gândeau că Mântuitorul veșnic va fi cu ei. Însă el spunea că și împărăția mea nu este de aici. Și eu mă voi duce și am să vă pregătesc loc, unde am să fiu eu, veți fi și voi. Atunci, fiii lui se vedeu, a rugat pe Mântuitorul și a zis că avem o rugăminte, Doamne, dacă poți, că acolo, în slava Ta, în ceruri, să ne pui unul de-a dreapta și altul de-a stânga. Și Mântuitorul a zis, păcarul pe care îl voi bea eu și cu botezul care mă voi eu, voi veți putea face acest lucru, da. Și Domnul spune, da, bine acel motiv, acel păhar pe care îl voi bea eu, îl veți și voi. Și cu botezul în care eu vă botez, o să vă botezați și voi. Ceea ce se spunea aici, în viții mei, de păharul suferinților ca voi, Sfinții Ucenici, după ce au fost îmbrăcați cu Duhul Sfânt, au fost trimiși în toate lumea, la toate diamurile, ca să vestească despre Dumnezeu, despre iertare, despre împăcarea cu Dumnezeu. Și a, a trebuit ca să sufere din greu, a trebuit să bea acel păcar și cu sângele mugernicesc să se boteze. Că au fost martirizați, au fost chinuiti, dar nu au trădat și au iubit până la urmă pe Mântuitorul Hristos. Chiar dacă prin viață, după cum știți, au fost inspire pentru că noi oamenii suntem slabi, suntem neputincioși și avem totdeauna nevoie, iubiți, credincioși, de a ne întări, duhovnicește. Dacă nu-ți faci rânduielile vieții tale, rânduială duhovnicească în viața ta, e greu ca să crezi în Dumnezeu, Eu crezi că e greu ca să mergi pe drumul acesta al cruciului. Că și toți cei care suntem aici și toți cei care ne-am botezat în numele Sfintei trăind și cei care am pornit spre această golgotă, unde Mântuitorul Hristos a plătit pentru păcatele noastre, nu e o cale ușoară, ci e o cale cu spirit, e o cale petroasă, e o cale care urcă și urcă mereu. Și iată că și acest post, aceste zile de urcare duhovnicească, când am ajuns astăzi ca biserica noastră să sărbătorească frumoasa amintire care s-a citit a doilea Evanghelie despre femeia păcătoasă, despre cum trebuie să ne întoarcem la Dumnezeu. Nu-i nimic fără de păcat. Și Doamne, vreau ca să-ți spun că să toți cei care suntem aici suntem cei mai vinovați și eu primul dintre toți. Doamne, să știi că suntem cei mai păcătoși și eu primul dintre toți. Dar nu am venit degeaba aici, ci am venit pentru iubirea care trăiește în noi, pentru dorul de a ne întâlni cu tine, Doamne, de a spune tot, de a spune viața mea și tot ce am făcut eu rău și să-ți aduc părerea de rău. Că ceva în tine a spune că a intrat la Simon în casă și iată că acolo era o femeie păcătoasă, a venit și ea. Și desigur că oamenii de multe ori se sunt sau dacă n-am făcut unele păcate mari, înseamnă că ceea ce ne-am cu cuvântul, cu ochiul, cu vorbirea, cu acest mădular micuț, limba noastră cu care mult am judecat, am vorbit rău și câte n-am făcut noi, iubiți în cu pentru Însă vedem că mila lui Dumnezeu e fără de margine și într-un cuvânt toți suntem căzuți, toți suntem păcătoși. Și Domnul spune, dar eu am venit pentru voi. Eu pentru tine am venit. Așa cum ești, așa vin la mine. Nu aștepta să te faci mai bun și apoi să te întorci. Ci vino, frate și soră, așa cum te găsești în haina aceasta în care ești îmbrăcat, vorbesc de haina sufletească, căci numai El o poate curăți. Sângele Lui Hristos spală orice ce păcat. Și iată că Mântuitorul îi spune lui Simone, am intrat în casa ta și nu mi-ai dat apă să-mi spăl picioarele. Această femeie nu s-a oprit de a le spăla cu lacrimile ei. Tu nu mi le-ai șters, iar cu părul capului ei mi le ștergea. Tu sărutare nu mi-ai dat, iar nu s-a oprit de a-mi săruta picioarele mele. Și-a pregătit mirul cel mai scump. Ca părere de rău și pocăință, ce-a putut și ea să aducă Mântuitorul, Mântuitorului scump și drag, a cei și ce se termină această evanghelie. Femeie, mult ai păcătuit, creștine dragă, mult ai păcătuit, dar mult ai Și celor care iubesc mult, este iar tot. Du-te pe mine în pace, căci credința ta te-a mântuit iubirea ta și să nu mai faci rău niciodată. Ce ar trebui să rugăm acum pe de Decât să, să ne aprind această inimă de focul dragostei Lui, să putem iubi cu adevărat pe Hristos și să rămânem la picioarele Lui pentru totdeauna. Să nu ne mai ducem niciodată de aici. Și astăzi, în Duminica aceasta, este pomenirea scumpei și iubitei noastre, îndrăgite de ortodoxia noastră scumpă și dragă, dacă cea mai frumoasă de bucăință cu vioasa Mariei Cipteană. Eu, cum vă spuneam totdeauna, nu prea doresc să mă opresc la trecutul beții, ei, doar puțin, puțin. Din ceea care i-a spus într-un cuvânt, Părinte Zosimă, mi rușine să mă amintesc de viața mea. Dar, noi toți cei care suntem aici, ne rușine să ne o aminte de trecutul vieții noastre. Poate la alții mai puțin rău, la alții poate mai frumos a fost în viață, dar în mie unul care stau în fața voastră, mi-e tare rușine să ne amintim de trecutul vieții mele. Dar aici este iertarea de mea. Aici este de iertarea mea și aici rămân. Avea 12 ani. Așa ca și copiii noștri. Și când Dumnezeu se spune, mamă și tată, m-am săturat de voi, de politica voastră, de învățătura voastră. Eu vreau să trăiesc viața liberă cum vreau să trăiesc eu. Voi n-aveți nimic cu viața mea? Eu mă duc. gândim de ce spui. Acestea cuvinte au rănit și inima mea de multe ori. Până în adânc mi-a rănit inima. Când tu știi să te dăruiești, să iubești, să crești un copil la sânul tău, și într-o zi El să spună că nu te mai cunoaște și ești. Și ea s-a dus și a trăit o viață, o viață slobodă. 17 ani de zile a Apoi a văzut mulți creștini care mergeau la un vapor și a întrebat unde merge și a fost mergem la Ierusalim, la înălțarea Sfintei Cruțe din închinăm lemnul de dor de viață pe care a murit Hristos. Luați-mă și pe mine cu voi. Deci, fiecare dacă și viața ei sau ați ascultat, știți că a ajuns și acolo, de aceea spun că eu repet multe din viața ei din trecut, pentru că râvâna mea spre această femeie sfântă, zi și noapte aș sta cu icoana în fața mea, de viața aspră, de lacrimile ei, de rugăciunile ei, care a trăit ea cu După ce am avut să intre în biserică, toată lumea a ea stătea în loc și picioarele mergeau în urmă și nu putea. Și n-a înțeles. A așteptat să vină alt, alt, alt locor și cu să între să-l între, n-a putut să-l între. Și atunci a privit icoana Maicii Domnului și a venit Duhul de trezire, fraților, pentru că aceasta noi ne judecăm unii pe alții. Judecăm că vedem un om căzut, un om în păcate, ne bucurăm de durerea de pe unei case, că l-a pedepsit Dumnezeu. Dumnezeu nu pedepsește pe nimeni. Dumnezeu iubește pe toți. Și iubirea lui este atât de mare pe care nu putem să înțelegem. Chiar atunci când ne îmbolnăvim sau când se naște un copil bolnav în casa noastră, Toată lumea spune, păcatele în părinților, ce păcat au fi făcut că așa de tare i-a pedepsit Dumnezeu. Sau se despărțește o familie și iar ai văzut, iarăși pedeapsa lui Dumnezeu. nu prați fraților, asta este dragostea lui Dumnezeu, care voiește să ne mântuiască, să ne aducă în brațele Lui. Fie prin boală, fie prin suferință, fie că lasă ceva în casa noastră, ca noi să putem fi azi aici să rugăm pe Domnul ca să ne ajute. Căci mulți dintre noi, dacă nu erau aceste chemări și această cruce, nu era astăzi aici cu Hristos. Dar pentru că Dumnezeu, prin bunătatea Lui, a sădit durerea și boala la mine, această cale am văzut-o cea mai vindicătoare, cea mai frumoasă cale ca să vin spre acest Iisus care ne-a mângâiat pe fiecare dintre noi, care ne-a ajutat. Și iată că atunci trezirea aceea pe care s-a trezit cu Vioasa Marie și a spus, Maica Domnului, dacă mă naști, dacă mă ajut să și eu în biserică să se rog Sfânta Cruce, îți promit că dacă ies de aici, ce îmi vei spune, unde mă vei duce, aceea voi face. Și atunci a venit o ușurare, a început să plângă, i s-au dezlegat picioarele și a intrat în biserică și s-a închinat Sfintei Cruci. Ieșit de acolo, nu avea niciun ban. I-a dat cineva un ban, un a de și a cumpărat trei pâini jumătate de pâine aruncată, că era flămândă, era greu încercată și după povața Maicii Domnului a dus-o în Acolo a mers la o mănăstire unde s-a scovedit și a plâns toată viața cu lacrimi amare și s-a împărtășit cu cinstitul trup și sângea Mântuitorului și așa trecând Iordan s-a dus în pustie. 17 ani în pustie a fost atât de chinuit de acea aminte de mesele cu mâncări, de băuturile de vin, de petreceri, de păcatele făcute, și a săracă ce să plâng, o atrăgeau, o chemna -ap o acolo, înapoi o voce, strigau diavolii, vin înapoi acolo, știi ce, ce viața ai avut, și ea se ruga mai ferbinte. Se chinuia trupul atât de greu. Pe petre acelea ferbinte se trupul ei. După 17 ani s-a eliberat de de trupești, dar 17 ani de muncă, de chin, de suferință, care în cu cuvinte nu se poate spune. Și iată, iubiți credincioși, că ea mai dus, a trăit până la 47 de ani. Acum era o mănăstire la Sfântul Gerasim, unde a fost trimis un părinte Zosima pentru că el s-a gândit că a ajuns la o viață de săvârșită și că toate le-a împlinit. Și atunci a venit Îngerul Domn și a zis că așa este Zosime, însă să știi că ești, sunt alți mulți care te-au trecut pe tine și au ajuns cu adevărat la desăvârșire. Și l-a trimis la acea mănăstire unde toți călugării după prima săptămână își cereau iertare și se duceau fiecare în pustie, să ne se nevoiau. Părintele Zosim a luat ceva cu el și s-a dus și el. Însă a văzut o umbră de om și s-a înspăimântat, s-a gândit că este tu, necurat care îi pătimea deseori pe călugări. Și a început să fugă, și l-a alerga și spune, te rog să-mi spui, ești duc sau ești om? Și apoi, la un timp, când părintele Zosima nu mai putea, că era bătrân, a obosit, a spus, te de în Numele Lui Hristos, oprește-te, vorbește, că nu mai pot. Și atunci, a zis, stai așa la depărtare, eu sunt femeie dar de toți anii aceștia hainele de mine s-au rupt și sunt goală. Dacă vrei, că mi o haină de-a ta să-mi îmbelesc lucrul. Și atunci, fraților, după multe rugăminte, ea și-a povestit cât de puțin viața din Și spune că nu n am văzut aici nici fiare bate ce l-am văzut. M-am hrănit doar numai cu el, cu ce găseam. Mâncare de atunci nu am mai mâncat niciodată, doar cu care le-am amânt câte bucății bucățică am luat câțiva ani de zi. Te rog să-mi spui despre viața și traiul tău. Ce pot să-ți spun? Mi-e rușine să privesc la ceea ce am făcut după multă rugăminte a povestit viața ei grea, viața ei căzută, de copil mic și până atunci. Și l-a rugat pe Părintele Zosima, dacă vei veni la an, te rog să iei Sfintele dar să mă împărtășești. Și el așa a făcut după ce s-au pus peste un an, a luat Sfintele Daru și a venit la cel mal al Iordanului în Sfântul El a început să plângă și a spus, n-am fost prieteni și măcar numele ei n-am întrebat cum o cheamă. Cred că i-am întârziat și ea s-a dus înapoi. Nevrednicul de mine, Când. cum am putut să fac așa ceva? și atunci vine Dumnezeu pe celălalt mal al râului și spune, nu plânge să simt. Și a făcut semnul crucii pe râul Iordan și a trecut ca pe uscat, pe apă. Și iarăși s-a spovedit, a primit Sfintele Taine și a zis, Acum slobos în pace, ferovă das ta că au văzut cu ochii mei mântuirea ta. Părintele meu se Ne despărțim peste un an să fie aici. Unii ne-am întâlnit. Însă după ce a venit Părintele în anul acela, ea era moartă. Și la cap scria numele meu este Maria din cine? Și a scris data și ceasul. După ce a promit Sfintele Taine atunci, a dat Duhul. Trupul ei a rămas uscat, neputrezit. Și ruga. să mi-a scurs trupul în pământul acestea, să nu mai știe din de el și de viața mea care am trăit. A luat un băț și a început ca să Sa pe groapa, să nu putea că era vârtos și apoi vede se apropie un leu și linge picioarele cu vioase și